Acum mai fac și o promovare la Oscar, mi-a scris în comentariu. Na, să crească abonații cu 113. Să crească de abonați. Na, toată lumea este abonat, filmări n-are. Playlist-ul n-are. Canale are. Na, pe data aia să abonați, să peți butonul de like. Na. Se crească lui abonații cu 113. Na, uite. Na. Na, canalul lui e frumos, na. Toată lumea să respectați, na, să crească. Na. Un minut să puneți pauză. La 60 de like-uri. Scrieți un comentariu. Uite aici, dacă... Na, m-am rugat frumos. Am făcut promovare cu mare drag, na, să crească. Scrieți voi în comentariu. Na, pa, pa.